cu ajutorul lui Dumnezeu vom izbândi. Pentru că altfel nu se poate. Adică s-a ajuns în cel mai bun loc, în cel mai bun moment, pardon, în care acum se schimbă toată istoria acestei lumi. Este exact momentul în care putem și noi să ne readucem cultul onoarei și a demnității. Adică grâul acela exact al nostru, sămânța noastră românească, pământul nostru și această țară să fie cunsă de români, nu de alogeni. Îi putem primi la masa noastră cu ospeție, cu bunătate, așa cum este limba română, cu cinstire, cu respect, dar noi ne conducem țara. Țara nu poate să fie condusă de străini. Dacă condusă de străini, se alege praf. Deci a venit momentul să facem această schimbare. Da? Doamne ajută! Vă spun la final așa, pe cai. Pe cai. Mulțumesc tuturor!